Bună ziua, doamna Marina! Bună ziua! Noi suntem echipa Surprize la domiciliu și în această zi frumoasă venim la dumneavoastră cu niște cadouri și cu un mesaj de felicitare din partea unor persoane dragi sufletului. Sticla de șampanie este pentru dumneavoastră. Poftim! Mersi mult! Cu drag! Mersi. Pentru dumneavoastră avem buchetul mare și frumos de la Lele, care de asemenea vi-l oferim cadou. Poftim să fiți mereu frumoase ca florile! Mersi mult! Cu drag! Iar noi, doamna Marina, avem și un mesaj de felicitare pentru dumneavoastră. Vă rugăm mult să-l ascultați cu atenție. Dar înainte ca să vă dau citire mesajului, am o întrebare pentru dumneavoastră. Cum credeți, din partea cui este surpriza și aceste cadouri? Îți spun care vor bine, dar cred că surioarele mele, soțul și fiica. Bine, noi vă dăm citire mesajului. Ascultați-l cu atenție. Scumpa și draga mea mămică, știu că nu-ți plac surprizele, dar și de data aceasta să mă ierți. În această primăvară frumoasă, iată că împlinești frumoasa vârstă de 40 de ani. Azi sunt cu gândul doar la tine, mamă. Să fii mereu așa frumoasă și să știi că mereu te port în inima mea. Îți doresc multă, multă sănătate, fericire, liniște, pace sufletească. Să fii gingașă și frumoasă, cu o inimă bună, precum ai avut-o mereu. Să știi că tu ești icoana vieții și mândria mea. Ești tot ce am mai scump, sprijinul și calea la care mă îndreptez mereu. Niciodată nu va fi de ajuns un mulțumesc pentru toate cele făcute, pentru toată durerea suportată și lacrimile care au curs pe obrăjorii tăi. Doar să mă faci fericită și împlinită. Să știi că eu îți voi fi alături oricând. Cum ai fost tu sprijinul meu, eu voi fi al tău. Îți doresc ceea ce îți place cel mai mult și știu foarte mult că îți plac la lelele. Deci zâmbește că ești frumoasă ca ele. La mulți ani și binecuvântați, dragă mămică. Îmi lipsești foarte mult. Un sincer, la mulți ani! Bravo, domnița, bravo, bravo! Cu drag, doamna Marina, ați avut dreptate. Surpriza aceasta minunată și toate aceste cadouri vin cu drag și stimă și respect din partea fiicei dumneavoastră, Doina, și a soțului, Alexandru. Ei vă iubesc foarte mult și vă doresc un sincer la mulți ani și noi cu toții îi spunem la mulți ani! Surprizele, cuvintele calde, când vedem surprizele astea pe rețelele de socializare, nu le apreciam așa de mult, dar într-adevăr, în realitate, să... Cu drag, doamna Marina! Dacă aveți să le spuneți un mesaj de mulțumire fiicei care este în depărtare sau orice doriți dumneavoastră, spuneți-i aici. Da, aici. Îi spun mulțumesc din suflet. Mulțumesc, nu mă așteptam, pentru că... Da, îi mulțumesc. Mulțumesc de cuvintele calde, mulțumesc de toată prețuirea care mi-o dăruiește. Mulțumesc, mulțumesc emoții până la... Mersi mult! Iată, mai avem pentru dumneavoastră un cadou. Tortul acesta mare, frumos și delicios, cu inscripția La mulți ani, mama. De asemenea, este pentru dumneavoastră. Poftim! Mulțumesc din suflet! Mulțumesc la toți care s-au dat! La mulți ani cu sănătate, să vedea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți! Mulți ani, doamna Marina! Nu am cuvinte, atât mulțumesc din suflet. Mai avem pentru dumneavoastră încă un buchet de flori. Buchetul mare și frumos de trandafiri de asemenea este pentru dumneavoastră. Poftim! Mersi mult. Cu drag! Dar noi dorim să vă întrebăm, cum credeți, din partea cui este acest buchet? Eu l-am
dar nu i-am spus la început, pitet. Cred că... S-a și care a spus la început. Cine anume? Surorile. Nu, ia gândiți-vă mai bine. Nu i-am alții. Ba da. Cine de asemenea vă iubește? Poate că nu vă este într-atât de apropiat, dar de asemenea vă iubește și vă respectă foarte mult. Vă spunem noi, ca să nu vă ținem în suspans, că buchetul acesta de trandafiri vine cu drag din partea prietenului Doinei, Gheorghe. El de asemenea vă respectă foarte mult și a decis astăzi să vă surprindă și să vă dorească un sincer la mulți ani. Doamna Marina, dacă doriți să-i spuneți ceva lui Gheorghe, aveți ocazia chiar acum să-i spuneți, aici. Îi spun doar mulțumesc, Gheorghe. Mulțumesc de florile astea atât de frumoase. Mulțumesc din suflet. Nu trebuie să vă deranjați, dar mulțumesc. Coșul mare cu fructe este pentru dumneavoastră. O să-l pun aici că este foarte greu. Și coșul cu flori, de asemenea, este pentru dumneavoastră. Ați avut dreptate. Aceste cadouri sunt din partea surorilor dumneavoastră și avem și un mesaj de felicitare din partea surorilor. Vă rugăm mult să-l ascultați cu atenție. Mulțumesc! Scumpa și draga noastră surioară, astăzi este o zi specială. Iată că ai ajuns la cea mai frumoasă vârstă, cea de-a 40-a primăvară din viața ta. Noi îți dorim cele mai sincere felicitări și urări de bine. Fie ca în această zi Domnul să te binecuvânteze, să-ți strecoare câte un strop de fericire, iubire și speranță în toate realizările tale, iar sănătatea și liniștea sufletească, credința și dragostea să coboare în sufletul tău. Îți dorim viață lină, plină de bucurii duhovnicești și succes în toate realizările tale pe care le vei face. Un sincer la mulți ani! Felicitarea aceasta și aceste cadouri vin cu drag din partea surorilor Iulia și Olga, cumnații Gheorghe și Andrei. Ei cu toții vă iubesc foarte mult și au decis și ei astăzi să se alăture la surpriză, să vă surprindă plăcut cu aceste cadouri. De asemenea, dacă aveți să le spuneți și lor un mesaj de mulțumire, aveți ocazia chiar acum să le spuneți. Ce pot eu să spun? Eu sper cuvinte, sper cuvinte. M-ați emoționat până la lacrimi. Vă mulțumesc, surioarele mele, mulțumesc, Doinița, mulțumesc, Gheorghe, mulțumesc la toți care ați participat. Mulțumesc din suflet. Bravo, bravo! Bravo! Bravo, doamna Marina! Și felicitările de asemenea sunt pentru dumneavoastră. Să le păstrați și atunci când vă va fi mai trist sau când vă va fi dor de cei dragi, să le recitiți și să vă amintiți de această zi frumoasă. Și noi, din partea echipei Surprize la domiciliu, vă dorim mulți ani fericiți, o sănătate cât mai puternică și în viață să aveți zilnic astfel de surprize. Un sincer la mulți ani! Cu drag! Mersi mult, mersi, v-ați deranjat mult! Nu doar nouă să ne mulțumiți, dar celor care au decis să vă surprindă și să vă organizeze această surpriză minunată. Mulți ani, doamna Marina! Puneți-vă dorința și suflați în lumânări! Una, două, trei! Bravo! Să trăim clipa de azi. Trece, trece tinerețea, anilor cer un răgaz. Anii trec cum trec.
orice floare. Anii sunt popor plecând, viața noastră-i trecătoare. Viața-i scurtă pe pământ. Am să cânt în seara asta, anii mei, iubirea mea. Înapoi noi pot întoarce, așa-i viața și lumea. Am să cânt în seara asta, anii mei, iubirea mea. Înapoi noi pot întoarce, așa-i viața și lumea. Am să cânt în seara asta, anii mei, iubirea mea. Înapoi noi pot întoarce, așa-i viața și lumea. Am să cânt în seara asta, anii mei, iubirea mea. Înapoi noi pot.